Hai să vedem cine câștigă. Eu sunt albastru. Eu roșu, roz, ce culoare e acolo? Mamă, pregătită Eu că trebuie să te te sparg. sparg, mamă, eu te sparg. Te omor. Eu îți dau acolo. No, eu zic că Te nenorocesc? albastru e forță. Roșu Ia întotdeauna. să vedem, fii atent că vin acum, Forța vin acum. puterii. Mamă, mă Ia, fii apropii, atent, vezi ne că vin la apropiem. intimidare. Da, Vin la intimidare. Văd că mă apropii. Eu ai văzut, eu merg așa, ca în drept. Nu, da, uite, dar tu. Eu vin. Da. Să vedem. Eu Fii atentă că vin. Acum vine. Mama, ai scăpat, da. Ia. Deci mai Ia. de eu. Oh my god. Nu, acum. Acum. E acum. Nu. Mamă, nu a fost. Ia să vedem. Băi, da, frate, dar cum scapi tu, frate, de butoiul ăsta? Nu știu cum scopi. Uite, eu merg cam încet acum. Fii atent că te prind acum, că tu mergi încet și... Mamă, dar e așa, e la mustață. Deci cum ar fi să mă spargi tu pe mine? Să vedem dacă avem timp să te mai sparg sau nu.